spații noapte și fără vino la Iisus și-a murit și-a înviat să-L privești când e de mare și e bun. Aveți dreptul să mergeți acolo. Nu, mergeți. Să-L privești când e de mare și e bun cu fiecare dragul. Asta e caută din slavă Dumnezeu. Doamne, binecuvântează poporul tău, se botează. Doamne, prin porunca Domnului prin porunca Domnului iertarea Întrebările care le spun. N-ați văzut întrebările care și pământul trece, dar cuvântul meu e lege. Tot ce-am spus la sfinții mei este viață pentru ei. Este viață pentru noi. Bate și se voi deschide, cheamă-mă și-ți voi răspunde. Bate și-ți voi deschide, cheamă-mă și-ți voi răspunde. De ce așa o știe Domnul și de ce trecem prin necazuri? De ce așa o știe Domnul, de vine cazuri, valuri, valuri? De ce așa o știe Domnul și de ce trecem prin necazuri? De ce așa o știe Domnul, de vine cazuri, valuri, valuri? Și-ți voi deschide, cheamă-mă și-ți voi răspunde. Bate și-ți voi deschide, cheamă-mă și-ți voi răspunde.
iubește, precum Domnul a iubit pe cei ce l-au răstit, precum Domnul a iubit pe cei ce l-au răstit. Am născut copil sărac, dar acum sunt bogat. M-am născut copil sărac, dar acum sunt bogat. Am de Tatăl pe Mesia, ce mi-aduce bucuria. Am de Tatăl pe Mesia, ce mi-a adus bucuria. Dumnezeu mi-a dat putere când am fost lovire. Slavă ție, Doamne! Dumnezeu mi-a dat putere când am fost lovire. Când am fost mai supărat, Dumnezeu mi-a